La reuniune au fost prezenți o mare parte dintre jucătorii care se află sub contract cu Pandurii, dar și 8 jucători de la echipa a doua. La primul antrenament s-au prezentat 24 de fotbaliști, 16 dintre aceștia din lotul care a evoluat sezonul trecut la Pandurii. Stanca, Lazar, Erico da Silva, Ungurușan, Pleașcă, Vasilievici, Axinte, Grecu, Răuță, Nistor, Hora, Pițian, Trifu, Șendroiu și Vali Munteanu, care a revenit după un împrumut în prima parte a acestui an, precum și jucătorii echipei a doua, Negrilă, Predescu, Dănăricu, Mărgărit, Trocan, David, Pârcălabu și Erdei. Jucătorii speră ca Edi Iordănescu să rămână la Pandurii. Sunt conștienți că acest sezon va fi unul și mai dificil, ținând cont de calificarea în cupele europene. Trebuie să ne antrenăm pentru acest campionat care va fi foarte greu, pentru Europa League. Sper să rămână și antrenorul, să fim un grup puternic cum a fost până acum. O să plece o parte dintre colegii tăi. Da, știm că cam jumate între ei au terminat contractele, dar sper să mai rămână dintre ei cât se mai poate de mult și să vină jucători să ne ajute la fel cum ne-au ajutat și până acum. Jucătorii au cerut stabilitate financiară. Toți fotbaliștii de la Pandurii sunt alături de Cristi Săpunaru, care este pe teren în această seară împotriva Elveției la Euro. Din păcate, după cum ați văzut și dumneavoastră, situația de la clubul meu de față nu pare să fie una tocmai grozavă. Sperăm în cele ce urmează să se stabilească exact cine va rămâne, atât ca și staff tehnic și cât și ca lot de jucători, și să avem o stabilitate pentru sezonul care urmează, pentru că avem nevoie mare de acest lucru. Președintele clubului, Narcis Răducan, promite că va încerca să redreseze echipa. E adevărat că suntem îngrijorați de situația financiară și este delicată situația, dar nu avem ce face, o vom gestiona, sperăm că se vor îndrepta lucrurile și echipa va merge mai departe. Care sunt acei jucători care nu vreți mai prelungi înțelegerea ei? În primul rând este Săpunaru. Sigur că ne dorim, dar mi este foarte greu să cred că îl vom mai prelungi. Probabil că Răduț nu va rămâne, pentru că și-a exprimat dorința de a pleca. Ciucur, din câte știu, își dorește foarte mult să joace la Poliaș. Vașco, am avut opțiune de prelungire și n-am dorit să o activăm. Echipa se va pregăti la Târgu Jiu până la finalul acestei săptămâni, vineri urmând să fie programată vizita medicală.